Bună ziua! Astăzi o să facem niște semne de carte tip vulpițe. Acum să vă arăt un exemplu. Am făcut două vulpițe, una roz și una mov. Așa sunt două variante, cu ochii pe din afară sau cu ochii pe dinăuntru, dar varianta corectă sunt cu ochii pe dinăuntru a obrăjorilor, din câte vedeți. Și o să vă arăt și un exemplu cu o carte care este foarte drăguț, dar încă n-am citit-o. Să vedeți, așa, deschideți cartea la pagina în care ați rămas. Eu pe aceasta încă n-am apucat să o citesc. Și o puneți agățată de pagină. Puteți să o puneți pe alte colț, în sus, jos, dreapta, stânga, unde vreți voi. Așa, când închideți cartea n-aveți treabă. Și când citiți nici așa n-aveți treabă. Așa că niciodată nu cred că aveți treabă cu un semn de carte atât de mic. Ok, astăzi o să vă arăt cum faceți aceste semne de carte. De exemplu, încă un exemplu v-am mai dat cu acest semn de carte, care puteți să-l puneți la orice carte, puteți să faceți mai multe. Eu am făcut mai multe pentru orice carte și când dau o carte, pur și simplu să aibă semnul de carte la prima pagină. Ca să mă simt și eu bine că am dat și eu ceva în plus în loc de carte. Așa, acum hai să vă învăț. Luați o culoare, nu contează care, eu am luat-o pe galben, pentru că am avut mai multe culori la dispoziție pentru mai multe cărți și acum vă arăt și ce cărți. Am avut 4 cărți. Am avut primul verde cu semnul de carte verde, al doilea alb cu semnul de carte alb, al treilea galben cu semnul de carte galben și al patrulea roșu cu semnul de carte roșu, care așa le voi face. Știu că sunt multe cărți, dar nu le voi face toate în acest videoclip pentru că fac doar un semn de carte pentru exemplu. Nu vă stau jumătate de oră să vă țin. Acum să știți că vă trebuie un marker, o hârtie goală albă, normală, o foaie cartonată colorată și un lipic și o farfecă. Prima oară îndoiți foaia la nivelul care l-am îndoit eu, pentru că trebuie să iasă un pătrat mai mic, să nu lasă atât de mare. Uitați. Și acum îl decupăm pe margini. După cum vedeți, eu l-am decupat cu foarte mare grijă și am încercat să fie drept, cum așa va trebui să faceți și voi. Dacă sunt ceva mai nedrept, nu e ok, e ok, pentru că puteți să-l remediați mai mic. O să vedeți cum, pentru că parcă la ăsta am greșit. Nu știu. Și ar trebui să stai pe colțuri, cred. Nu știu. De asta am greșit la asta, am greșit la altul, nu contează. Trebuie să-l mențineți îndoit, dar cu foaia care v-a rămas să o aruncați. Dacă vreți, faceți altceva din ea. Fix așa trebuie să o păstrați, nu mai trebuie să o mai dezdoiți de... Na. Acum, vedeți că e îndoită la perfecție, după cum ați și văzut cum am decupat un coindoi. Așa îndoiți după forma care am îndoit eu, pentru că cam așa este. Uitați, așa trebuie să îndoiți. Așa, după ce am îndoit, le luăm din formă, adică le facem la loc și trebuie să îndoim cea din mijloc, fără cea din spatele ei. Așa, și îndoim fix pe mijloc, adică fix până la finalul vârfului. După cum vedeți, fix așa trebuie. Le punem pe acestea peste și vă întrebați, oare cum ai făcut urechile? Uite așa. Le îndoiți înapoi, dar trebuie să le mai pestați. Aici m-am chinuit eu o perioadă ca să pot să le fac toate drepte și na. Chiar dacă va trebui să se îndoie foaia din mijloc. Așa. Acum, pentru a face urechile, îndoiți după linia de la cealaltă îndoitură. Dar nu o îndoiți de tot, o îndoiți pentru o idee mică și apoi o îndoiți pe dos.
aveți grijă ca partea mai mare să fie către foaia care o îndoiți și partea mai mică să fie către exterior, pentru a nu avea probleme cu urechile. Aici m-am chinuit cea mai mult pentru că nu mi-a ieșit bine și m-am rușinat un pic și de-aia am zis să fac voice-over. Așa că, nu trebuie niciodată să facă urechile cu colțul înăuntru. Nu este deloc bine. Trebuie să-l faceți cu urechile, cu colțul pe din afară, după cum ați văzut și la începutul episodului, că așa sunt formate. Aici mă chinuiam să le fac așa și faceți la fel. Și cu cealaltă. Pentru a ieși niște urechi. Pentru că ați văzut că e o trăsătură în mijloc și acolo este acea chestie care ține tot. Și de-aia trebuie să îndoiți, de-aia și e foarte util. Pentru că de ce să nu fie? Ceva ce mai nimeni nu cred că ar face. Și aici mă chinuiam eu iar și iar până să-mi iasă urechile alea drepte, să le presați bine. Să știți de la mine, să le presați bine, că nu se știe multe, nu se știe puține. Pentru a fi ok. Dar cum vedeți, așa trebuie să vă iasă. După aceea, trebuie să tăiați fix niște foicele, fixul urechilor, fixul obrajilor, ochii și nasul îi facem cu markerul. Trebuie să tăiați fix pe colțul foii pentru a fi drepte, pentru a nu vă gândi să faceți linie dreaptă și nu vă vai, că și mie mi-a pățit. Așa că, după ce le lipiți, va trebui să iasă fix așa cum vedeți după videoclip. Așa. Cum și făceam, îmi căutam markerul din penar. Ca să trasăm liniile și circulețele și toate chestiile astea. Pentru că sunt importante pentru fața vulpii. Dar nu aveți nevoie de foarte multe foi și așa. Puteți face doar un semn și să-l folosești la foarte, foarte multe cărți. Mi-ați văzut și părul acolo, mă scuzați. Și, dacă nu vă ieșit egal, mai îmbăiți ca să iasă egali. Dar să nu-i măriți pentru toată foaia. Așa va trebui să iasă. Și este un semn de carte foarte mic, care vă ajută foarte mult, pentru că nu mai trebuie să stați că vai că o să-l rup, că vai că o să-l fac, că vai că nu știu ce, că vai că nu știu cum. Aici vreau să vă arăt exemplul cum e cartea, așa, aici n-am desenat eu, să știți. Cum poți să pui la carte. Aici am căutat pagina prima, pentru că de obicei prima oară se amestecă paginile între ele, deci nu mai pot să mai pun semnul de carte fix unde trebuie. Ok, deci am ajuns și la pagina, așa trebuie să fie pus semnul de carte și sper că v-am ajutat foarte mult. Apropo, așa trebuie să se vadă, pentru că să mă orientați foarte repede, Așa, acum vreau să vă arăt. Aceste semne de carte sunt foarte mari, se pot rupe și foarte greu pentru că nu puteți să le țineți la pagina aia pentru că să vă deranjeze, să fie o ridicătură în mijloc și se schimbă pagina și așa. De-aia vreau să vă zic că vulpile sunt puse la colț paginii pentru a nu vă deranja lectura. Și puteți să le repuneți sau ceva de genul la pagina care sunteți dacă v-ați plictisit să-l citiți. Oricum, sper că v-a plăcut acest videoclip și că v-am ajutat foarte mult, pentru că voi nu mai dați atâți bani cât am dat eu pe un semn de carte, adică vă costă 15 lei, doar pentru că am avut acest model cu 2 pisici care citesc. Așa că, și nu mai e mare semnul de carte, o să vă mai arăt alt semn de carte tot mare, dar nu contează, o să vă arăt un alt videoclip, adică mâine. Și ne vedem data
viitoare! Pa!